Salutare, fraților, și bine v-am găsit la un clip. Astăzi sunt alături de Tudor. Da, n-ai putea să slepim. Și ne vom juca... Da, și încercăm să ne jucăm Bloxwood. Tudor, facem raid? Facem raid? Hai. Eu te aștept direct la fotocol, mă teleportez direct, nici nu chiar mă teleportez. Am 12 fructe, deci cred că o să putem să facem, că tu ai T-Rex. Bă, de fapt, stai. Ia. Ce fructe am la care merge să dai eu? Bă, vezi că facem un send din asta, gen, facem send raid. Care Nu știu, dar am mâncat un send și vreau să facem send raid. Oh, nu, Valeria. Iar ce până am găsit o bloc în comun care mi-a duce să cadă? Eu mă duc să mă bag cu Smoke Admiral ca să-mi ia toate abilitățile direct. Ok, eu nu înțeleg de ce o bloc în comun care mi-a duce direct în comun. Ciudat. E bine că dacă mă bag cu Smoke Admiral, gen fac toate abilitățile direct. Îmi trebuie Mastery 120, atâta Smoke Admiral, Mastery 120. Las că până viitor nu că îmi fac ăsta. Până m-a dus mie o bucată? Da, nu, mi-a uitat asta. Mă bag cu Smoke Admiral, care e cam greu de bătut, sincer. Nu mi-am să schimb, nu să schimb asta. Ok, hai că mă duc să mă bat cu el. Poate, da. Ce? Ok. Pleci? Da. Apropo, Mari, are pe comentata? Nu știu de ce. Ca să-l pun. Poți vii și tu la care dacă poți. Mergem noi. Ai vrea? Nu știu. Hai că am și pe level up. Să întreb pe Vali de acolo. E poate, mă? Bă, știi că suntem în mijlocul filmării, gen? Da. Da, nu avem. Pa, pa!